Salut! Astăzi învățăm si bemol major, varianta de bază. Pentru a învăța variante alternative ale acestui acord, te rog să dai click pe linkul de mai sus. Așadar, si bemol major, varianta de bază, este un acord destul de dificil. Avem nevoie de a lua un bare în poziția întâia pe 5 corzi, deci nu este chiar simplu, trebuie să punem bare aici în poziția întâia pe 5 corzi, iar degetele 2, 3 și 4 trebuie să stea unul sub celălalt pe coarda a 4-a, a 3-a și a 2-a. Așadar, între degetul 1 și 2 este o mică extensie aici și trebuie să avem suficient de bine pusă la punct tehnica pentru a avea mâna stabilitate în cadrul acestei poziții. Așadar, bare în poziția întâia, degetul 1, iar degetul 2, 3 și 4, unul sub altul, în poziția a 3-a. O să ciupim de la coarda 5-a spre coarda 1-a, deci primele 5 corzi. Și acesta este un si bemol major în poziția 1-a, varianta cea mai cunoscută, cea mai folosită. Dacă această poziție cu bare vi se pare foarte dificilă sau prea grea, putem să renunțăm la bare și să luăm doar degetul 3, 4 și degetul 1, practic primele 3 corzi, să ciupim primele 3 corzi și astfel avem tot un si bemol major, toate cele 3 note si bemol, re și fa care formează acordul de bază, acordul major, si bemol major, trisonul de bază și practic putem să-l păcălim între ghilimele folosind doar aceste 3 corzi. Deci putem să luăm un si bemol major simplu, fără bare, ciupind doar de primele 3 corzi. Așadar, nu uitați, pentru variantele alternative, în poziții mai avansate pe grif, să dați click pe linkul de mai sus. Pe curând!